suntem în bucătărie, astăzi vom face slime. Da, cam atât vreau să spun. Hai să începem, deci vin imediat. Vom avea nevoie de un recipient în care să amestecăm toate ingredientele. Da, vin într-o secundă. Aici este niște fei și de sal amestecate, deci vom pune în recipient. Cam cât doriți dumneavoastră. Bun. Apoi vom pune acetonă, dar din păcate acetona nu este aici, deci voi aduce altceva, voi aduce acest drăguț șampon care va ține locul de acetonul și vom turna foarte puțin. Eu n-am turnat atât de mult. Bun. Acum vom avea nevoie de ceva cu care să amestecăm. Stați puțin că nu găsesc. Da. Eu am găsit un creion. Bun. Vom amesteca toate acestea. Bun, acest slime este fără borax și fără lipici lichid, dar va fi cu făină și știu că nu o să vă placă cu făină, dar vreau să vă spun ceva, pentru că cu făină este mai bine decât cu borax, pentru că făina, dacă puneți foarte puțină făină, nu o să se întărească, pentru că am făcut vreo 3 slime-uri pe care acum le țin împreună în aceeași cutie și încă nu s-au întărit, sunt foarte moi. Da, și aș vrea să urmăriți acest videoclip până la capăt, pentru că este foarte tare să faci slime. Și au început să facă baloane aici. Da, au început foarte bine să facă baloane. Uitați-vă, am și un balon pe creion. Căzut. Bun, acum vom aduce niște făină, puțină. Vom pune puțină. Bun, eu am atâta, deci am pus foarte puțină și vom, de asta după să vom da făina și ne vom șterge bine. Iar acum vom amesteca feiriul cu făină. Da, cam așa ne-a ieșit. Nu știu dacă se vede, dar a ieșit mai solid. Vom mai aduce făină. Acum vom amesteca foarte bine, pentru că acum făina este foarte multă și trebuie să amestecăm foarte bine. Uitați-vă. Și după ce amestecăm, trebuie să mergem să ne punem niște ulei pe mâini. Și o să vă spun și de ce, dar bun, e acolo. Bun, mă duc să aduc uleiul. Uleiul este aici. Vom pune puțin pe mâini ca să nu ne lipim. Bun, am pus prea mult. Foarte mult am pus. Oh. Asta e. Și acum îl vom lua și ne vom juca cu el. Da, o să devină puțin cam uleios, dar măcar ne ajută uleiul. Deci, uitați-vă, deci se lipește de mâini.
și este foarte moale, foarte, foarte moale. Bun, hai să-l mai luăm și pe acesta că ne-a mai rămas, pentru că fiecare este foarte prețios. După cum vedeți, mi-am făcut unghiile, le-am făcut roz. Da, și acum voi puteți să folosiți colorant alimentar sau chiar și tempera pentru a-l vopsi, pentru a-l colora. Eu o să-l colorez în roz pentru că am deja unghiile roz și îmi place foarte mult. Uitați-vă, deci e foarte moale, mi se plimbă prin mâini. Prin degete, pardon, și mâini. Bun, nu uitați că ca să vă puneți uleiul, dar după aia, după ce o să-l amestecați bine, nu o să vă mai trebuiască uleiul, pentru că deja o să fie el foarte uleios și nu o să se mai lipească. Sper că v-a plăcut acest videoclip și nu uitați să lăsați un comentariu să văd și eu părerea voastră și nu uitați să vă abonați și să dați like. Bine, pa!